Nu prea aud bine. Poftim? Gata, acum aud bine. Nu știam ce s-a întâmplat aici. Când aud, când aud. Gata. Iată. Se vede mandala? Da. Ok. O să încep? Da. Aici este marele pământ, plin de miros de tămâie și de o pătură de flori acoperit. Mărețul munte, cele 4 continente purtând soarele și luna ca bijuterie. În mintea mea mi le imaginez paradisul lui Buddha și le ofer pe toate în dar, pe toate ție. Datorită acestei fapte, fie ca toate ființele vii, într-o lume plină de puritate să locuiască. Idam Guru Ratna, Mandalakam Niriyatayami. Până la iluminarea mea, mă refugiez în Buddha, Dharma și Sangha. Prin puterea faptelor bune pe care le fac, să ajung la iluminarea completă pentru binele fiecărei ființe vii. Încă 2 ori. Ok. Până la iluminarea mea, mă refugiez în Buddha, Dharma și Sangha. Prin puterea faptelor bune pe care le fac, să ajung la iluminarea completă pentru binele fiecărei ființe vii. Până la iluminarea mea, mă refugiez în Buddha, Dharma și Sangha. Prin puterea faptelor bune pe care le fac, să ajung la iluminarea completă pentru binele fiecărei ființe vii. Mulțumesc! Mulțumesc! Jay, Tsongkhapa's main disciple, and very, very fantastic book about debating. And you only. Se aude ok, ești mai mă aud ok eu? Foarte bine, foarte bine. Super, mersi mult. Da. A few pages in a month. You know, in hundreds of hours of debating, you only cover a few pages. He's extraordinary. Very difficult and very beautiful. Then they mentioned Kedubje, who's Jetsunkapa's other great disciple, who really is Celălalt discipol al lui Jetsunkapa este Cherubjei, known for his his writings on the secret Buddhism, Tantric Buddhism. și este cunoscut pentru scrierile lui despre Tantra, despre budismul secret. Very great commentator, especially the Kalachakra Tantra and similar subjects. He also wrote an extraordinary book on logic. El este un comentator excepțional care a scris de asemenea o carte despre logică, which is not as popular as Gyaltsabje's, but it's a good secret weapon if you. care nu este la fel de populară ca cea a lui Gyaltsabje, dar este o armă secretă foarte bună dacă faci dezbateri. If you also have that one, so I used it in the winter debates, and I'm trying to work with Venerable Ningbo to translate that, but it's going to take a while. I think. Eu am folosit-o în dezbaterile de iarnă și am de gând să o traduc împreună cu venerabilul Ningbo, dar o să dureze foarte mult. We finished 9 pages in 3 years or something. Am terminat abia 9 pagini în 3 ani sau ceva de genul. Okay. Then I like this photo. This is called Ngandama. Ngandama means looks like me. Place această poză, se numește Nangdama și înseamnă arată ca mine. And the Na means me, Da means similar. Na înseamnă eu, Da înseamnă similar. Ma is a feminine ending which is used for prayers and for. Ma este un sfârșit feminin care se folosește pentru rugăciuni Statues. și pentru statui. So Nandama means the statue or the image that looks like me. Deci Nandama înseamnă statuia sau imaginea care arată ca mine.
And this image was crafted during Tsongkhapa's life, during Jetsunkapa's life. Această imagine a fost dată în timpul vieții lui Tsongkhapa. And it's the only image we have of his real face. And he was known to have prominent ears, which in Buddhism is considered good. Este singura poză pe care o avem cu Tsongkhapa și se știe că el avea urechi mari, care în budism sunt de bun augur. Like you're close to becoming Buddha. Ken Rinpoche had huge ears and big earlobes, and Adică este aproape de a deveni un Buddha. Khen Rinpoche de asemenea avea urechi mari cu lobii urechilor foarte mari. you know, we believe that's a good sign that you might become a Buddha soon. And Credem că acesta este un semn bun că în curând vei deveni un Buddha. he had a very prominent nose. He had a beak, hawk nose, and his enemies, which he had many, called him Mr. Big Nose. They refused to call him Tsongkhapa. Avea un nas mare, preeminent, ca de vulturi și inamicii lui, pentru că avea mulți, îi spuneau nas mare. Called him Big Nose from the east. He was from East Tibet. So Îi spuneau marele nas din est, deoarece era din Tibetul de est. I like it because usually they clean up the face of these holy people and make them very vanilla, like modern music with the electronics, you know. There's never any variation in the drum because it's electric, you know. And so I like that image. It was destroyed in 1959. Îmi place că de fiecare dată când se fac genul acesta de retușuri ale feței, de fiecare dată sunt făcut să arate perfect, exact așa cum este și muzica din ziua de astăzi, totul este pe calculator și nu se mai aude niciun fel de variațiune a tobei, de exemplu, dar această poză cu statuie cu el a fost distrusă în 1959. There's only one photo taken of it, taken by that's a long story. Există doar o singură poză făcută acestei statui și asta este o poveste lungă. Someday somebody should write the story, but the American Secret Service, OSS, Ar trebui să scrie această poveste la un moment dat, dar OSS, Serviciul Secret American, sent a mission to Tibet during World War II. a trimis o misiune în Tibet în timpul celui de-al doilea război mondial. They asked if they could come and negotiate an overland route between India and China because Au negociat un traseu între India și China, India and China were both on the American side in World War II. deoarece India și China erau de partea Americii în al doilea război mondial. And the Tibetans said no. So they put a bunch of American military spies Tibetanii au spus nu, motiv pentru care mai mulți spioni americani on a bomber headed by Leo Tolstoy's nephew. S-au urcat într-un bombardier care era condus de nepotul lui Leo Tolstoi, Colonel Tolstoy, and they crash landed in Tibet on purpose, and they said they ran out of fuel. și au aterizat forțat în Tibet, intenționat, dar au spus că au rămas fără combustibil. But it was a last attempt to negotiate with the Dalai Lama and the cabinet because they weren't allowed to come in the border. And they crash landed near Lhasa. Ken Rinpoche saw the plane. You know, everybody went out and looked at the plane because they never saw a plane. Aceasta a fost cumva ultima lor tentativă de a negocia, deoarece nu aveau voie să meargă în Tibet și Khen Rinpoche a văzut acel avion. Toată lumea a ieșit să-l vadă, deoarece nimeni nu văzuse un avion până atunci. These spies took a lot of cool photos of Tibet before they were thrown out. Acești spioni au făcut multe poze în Tibet
până să fie dați afară. Tibet. They didn't succeed. The mission failed, but only because of that mission we have these very rare photographs of statues and images that were destroyed in 1959. Okay, so I like it a lot. Misiunea a eșuat, dar acesta este motivul pentru care avem atât de multe poze despre statui care au fost distruse în 1959. The hands were covered by a kata in the photo, and then my mom helped me restore them many years ago. Mâinile erau îmbrăcate într-o cata acum câțiva din poză și mama mea m-a ajutat acum câțiva ani de zile să le recondiționez. We doubled over his lapel here, and so that's kind of cool. All right. Let's go to verse 7. I like it. I think it's a blessing to look at that photo. So when you do your meditations, look at the photo. This is Jetson Kappa's real face. Okay. Cred că este o binecuvântare să ne uităm la această poză și când vă faceți meditațiile, uitați-vă la această poză. Aceasta este fața lui adevărat, fața lui Jetson Kappa adevărat. Number 71. I bow down to my spiritual guides. You are eyes to see each of a billion scriptures. You are the ultimate entry point for the fortunate who seek to travel to freedom. You show me things with skillful means driven by your love. I had this breakthrough the other day. I was thinking about the word skillful means. Am avut o conștientizare ieri, mă gândeam la cuvintele metode dibace. And it hit me that you could call it by hook or crook. You know, get your student Și m-a lovit că o poți numi by hook or crook. Enlightened, whatever you got, whatever it takes. Sneaky Indiferent ce faci, fă în așa fel încât studentul tău să devină iluminat. or outright or punch them or Poți să folosești orice metodă, poți să fii viclean, poți să îi dai una. whatever it takes. Get them enlightened, you know. That's called upaya in Sanskrit or tapke. Orice este nevoie, fă pentru ca el să atingă iluminarea. În sanskrită se numește upaya acest lucru. In Tibetan, then it means skillful means. It means unusual actions to wake up your students În acțiuni neobișnuite pentru a trezi studenții. and get them going. They're not always violent, but they are always unexpected, you know. Like they might dump water on your head or, you know. Nu sunt tot timpul violenți, dar se întâmplă lucruri pe neașteptate, ca și cum ți-ar putea turna apă în cap. Rinpoche asked me to dig a tree trunk out by hand, oak. It took Rinpoche m-a pus să scot rădăcina unui stejar, unui buștean de stejar, cu mâinile goale. 3 years in the front yard. Mi-a luat 3 ani. Era în curtea din față. And I said, why don't we just bring in a bulldozer? No, you have to dig it out, you know. And then I dug for 3 years. And Și am zis, de ce ne aducem un buldozer? Și a zis, nu. Tu trebuie să o scoți. Și am săpat timp de 3 ani. finally got it out, you know. And then he's like, I think our cesspool needs moving. And then I had to dig up the cesspool, huge cesspool. Și după aia se gândește și spune, cred că haznaua noastră trebuie mutată. Și iarăși a trebuit să mă apuc să sap. O mut era imensă. Moved the gravel in it, and it took another year or something. And I don't know, it's supposed to teach me something, right? Like that. A mai durat încă un an și, nu știu, cred că trebuia să mă învețe ceva sau ceva de genul. Okay. All right, that's tapke. The tapke is driven by love, right? Asta înseamnă tapke. Și tapke este condusă de iubire. Right? They do strange things to wake up a student, Te va pune să faci lucruri ciudate pentru a trezi studentul. but it's all because they love them. Okay, and I'm very aware that Ken Rinpoche loved me. Very aware. Dar
aceste lucruri o fac din iubire și eu sunt foarte conștient că Ken Rinpoche m-a iubit. Strongly aware that he did it for my sake, you know. And it's hard to be a teacher and be disliked by your student. Și este greu să fii profesor și să nu fii plăcut de studentul tău. After you push them, you know. So it's easier to just be a nice guy and După ce îi împingi la limită și este mai ușor să fii bun, să te comporți blând, you know, let the student hang themselves. știi, să lași studentul să se spânzure singur. But it takes a lot of love to be tough on a student. Okay? Dar e nevoie de multă dragoste pentru a fi dur cu un student. All right. Next verse. By the way, Următorul verset. verse 71, starting with Rabjam, is also a famous prayer. Versetul numărul 71, care începe cu Ramjam, este de asemenea o rugăciune faimoasă. Famous grace before eating food. So if you wanted to memorize that one, that's also Este o rugăciune faimoasă înainte de a mânca, o dedicație înainte de masă. Deci dacă vreți să o învățați, extremely famous grace before eating. Okay. este o rugăciune foarte faimoasă înainte de masă. 72. I bow down to the house 72. host of angels and Mă prosternez în fața casei îngerilor, close angels, to the secret collection, highest bliss, low asupra colecției secrete a binecuvântării cele mai mari, diamond and Heruka, to the Lady of Glory and to the Lord of Terror, în fața Doamnei Haruka, to the countless saviors of all the teachings in all al celor nenumărați care au salvat aceste învățături. four groups of the secret word. So Tantra or secret Buddhism has four classes. There are four groups of the tantric teachings. Deci Tantra sau învățăturile secrete budiste sunt clasificate în... Există 4 grupări, 4 clasificări. And he's listed some from the highest group of secret teachings called Anuttara Yoga. Și el a listat câteva din aceste învățături secrete, se numesc Arutara. And the Tibetan is quite difficult at this point because he abbreviates drastically. Și tibetana este foarte grea în acest moment, deoarece el abreviază foarte mult. De Ge Heruka is how do you say Dechok, He Vajra, and then Heruka. Okay, these are three high tantras. Okay, Dechok is Samvara. Acestea sunt 3 tantre înalte. Prima este Dejok. Chakrasamvara, for example, and Ge is a misspelling, so it's doubly secret. Okay. Gay este scris greșit, deci este de 2 ori mai secret. He Vajra in Sanskrit. The He in He Vajra means what? Hei Vajra din sanscrită, Hei înseamnă ce? Hey, it means hey, dude. Okay, so the He in He Vajra means hey, dude. And then Deci Hei înseamnă salut. in ancient Tibetan, that He is Ka or Ka Ye. În tibetana străveche acela se numește Ka sau Ka ei. These are the two forms of He in ancient Tibetan. Acestea sunt cele 2 forme de Hei în tibetana veche. And then it got corrupted to Ge, which is a different word and it means to please somebody. Și apoi a devenit corupt și s-a transformat în Gay, care înseamnă a face pe plac cuiva. So unless you know that, you could never translate this verse. Okay. Dacă nu știi acest lucru, nu vei putea traduce acest vers. And then he says Heruka. And then Pelchen. Apoi el spune Heruka și apoi Pelcem. And Jigche is Yamantaka in Sanskrit, or Bhairava.
Jigche means makes you scared. Ce înseamnă îți provoacă frică, te sperie. So we call Lord of Terror. A Noi și îl numim Lordul Terorii. BH in Sanskrit often comes into Greek or something as a PH. BH-ul din sanscrită adesea ajunge în greacă ca fiind PH And then changes to F in modern English. So și apoi se transformă în F în engleza modernă. Bhairava means fear. Okay, the word Bhair means fear. It came into English as fear. Așa că acest cuvânt Bhaira înseamnă de fapt frică. În engleză a ajuns ca fiind frică. And then his other name is Yamantaka. Yama means Apoi celălalt nume lui este și Yama, Lord of Death. înseamnă Lordul Morții. Antaka means to put an end to something. Anta means end. Antaka înseamnă să sfârșești ceva. An înseamnă sfârșit. Came into English as end. And Ka means the doer. So Și care este cel ce face acel lucru. ender, like Ender's Game. And so Yama Antaka means the one who kills the Lord of Death. Okay. Deci Yamantaka ar fi cel ce omoară Lordul Morții. So the fear in this case is not some scary tantric deity who kills chickens and Deci frica în acest caz nu este o zeitate tantrică care omoară pui, belongs to a cult or something like that. It means in sau care aparține unui cult sau ceva de genul, ce înseamnă the Bible there's a very moving exchange between Jesus and some demons who have inhabited some pigs. în Biblie este o discuție despre Iisus și niște demoni care au posedat niște porci And the demons are frightening the local people, and Jesus confronts those demons. și demonii sperie localnicii și Iisus îi confruntă And then they see Jesus as a demon. și apoi ei îl văd pe Iisus ca fiind un demon. Got it? Because Jesus is going to kill them. And Deoarece Iisus o să-i omoare. there's this whole heavy exchange. And then he shoves those demons into a herd of pigs and drives them off a cliff over the sea. Și apoi el bagă acei demoni în acei porci și îi mână într-o prăpastie. And kills them. So this is what it means is that to a demon, Și îi omoară. Deci ceea ce înseamnă este că pentru un demon, an angel looks like a devil. un înger arată precum un diavol. Got it? Okay. So when we say Bhairava or Yamantaka, and there's this fearful, what do you call, aspect to that being, it doesn't mean they are nasty or horrible or mean or I've read many things online, many people criticizing Yamantaka. It's stupid. It's extremely, what do you call, height of stupid, you know. Am citit foarte multă lume are o impresie greșită despre Yamantaka, este prostie colosală să se creadă acest lucru. It's a supreme ignorance being broadcast, and it just means that to your anger, Este o ignoranță supremă pe care mulți o fac și înseamnă doar pentru furia ta supremă, your understanding looks like the devil. înțelegerea ta arată precum diavolul. So we paint your understanding as how it looks to your anger or your jealousy. Okay. Deci vom depicta felul în care arată furia sau gelozia ta pentru înțelepciune. Why? Because they're going to die. Your jealousy will die. De ce? Pentru că va muri. Gelozia ta va muri. If you continue on this path, your jealousy will die, your anger will die. And Dacă continui pe această cale, gelozia ta va muri,
furia ta va muri. They don't like it. They fight back. Și lor nu o să le placă, o să se lupte cu tine. Okay, it's a very noticeable trend. Okay, in your life, the better your practice gets, the more obstacles will come. Okay, Cu cât de bună devine practica ta, cu atât mai multe obstacole vor apărea. if you don't have any obstacles, you probably should worry. Dacă nu ai obstacole, probabil că ar trebui să-ți faci griji. It means they don't consider you a threat. Înseamnă că nu ești considerat ca fiind o amenințare. They leave you alone. Okay, seriously. All right. Next verse. So that's bowing down to the high lamas of the secret teachings. Următorul verset și asta înseamnă să te prosternezi în fața marilor lama al învățăturilor secrete. Verse 73. Versetul 73. I bow down to the 1,000 perfect Buddhas Mă prosternez în fața celor 1000 de Buddha perfecți who will appear within this eon, care vor apărea în timpul acestui eon and in those blessed years accomplish all they planned. și în acești ani binecuvântați ei vor duce la bun sfârșit tot ceea ce îi planifică. You made your prayers together for us in future times. You Ați făcut aceste rugăciuni pentru noi în viitor labored to gather the karma in miraculous amounts, and all the deeds și ați putut aduna munți de karmă bună you do will spread și toate faptele miraculoase pe care le-ați făcut se vor răspândi in the universe forever. So this is a în univers pentru totdeauna. prayer specifically to the 997 Buddhas who are still to come in this eon, on this planet. Deci aceasta este o rugăciune pentru cei 997 de Buddha care vor mai veni în continuare în acest eon pe planeta noastră. There will be 1,000 Buddhas. Gautama was number 3. Deci vor fi 1000 de Buddha. Gautama a fost numărul 3. Who's number 4? Cine este numărul 4? Maitreya is coming, okay? Maitreya. Și Maitreya vine, e pe vine. Be, what do you call? Have heart. Have heart? Be of good cheer. Close, very close. Okay, Maitreya is very close. We Bucurați-vă, este foarte aproape. live in good days. These are sacred times, and in a way, your work is contributing to that. So Maitreya is close here. Trăim în vremuri bune, binecuvântate, deci Maitreya este aproape. All right, and there will be 1,000 total Buddhas in this eon. Okay. Deci în total vor fi 1000 de Buddha în acest eon. And the reason they come to this world is because they made a commitment together. They met together and they made a commitment to go Motivul pentru care vin în această lume este că s-au întâlnit toți și au făcut o promisiune să vină împreună toți, to someplace bad. să se ducă într-un loc rău. Okay. Like DCI, we have two kinds of tours. One tour, we go visit rich countries and we move their money. And then Cum este și în DCI, avem un tur în care vizităm țările bogate we go to poor countries and spend the money. și apoi mergem în țările sărace și cheltuim banii To pe care îi facem în țările bogate. serve them. And then we're always broke because it balances out exactly. Și suntem tot timpul săraci deoarece balanța este fixă. So we go to difficult places like Vietnam or Mongolia, where they can't pay Bulgaria, they can't pay anything. And Deci mergem în locuri diferite, locuri sărace, cum ar fi în Bulgaria, în Vietnam, Mongolia, unde ei nu pot plăti nimic. we just go because it's a bad place. We try to go to hard. Bodhisattvas prefer difficult places. We don't go much to Paris. Bodhisattva preferă locurile grele, nu prea mergem la Paris des. Okay, we don't go to Australia, for example, because they have so many lamas there already. Nu mergem în Australia, deoarece deja sunt foarte mulți lama acolo. Because it's close to India. So we try to choose places where
there aren't enough teachers. We don't go to Argentina much because we have good teachers there already. Și nu mergem în Australia deoarece este aproape de India și au deja profesori, nici în Argentina nu mergem deoarece sunt la fel profesori buni deja. We have Carola and her group. So we try to go to places, we try to focus on places that are new or where it's difficult financially, economically, the country is in difficulty or violence and things like that. So we try to. Deci încercăm să mergem în locuri noi unde acele țări sunt într-o dificultate economică sau există violență acolo. Oftentimes we'll try to go to difficult places. And that's a tradition of the 1,000 Buddhas. Okay. Și aceasta este o tradiție a celor 1000 de Buddha. All right, verse 74. I bow Versetul 74. down to the 8 who have gone to bliss, to Mă prosternez în fața celor 8 care au atins iluminarea. good name, jewel, fine gold, Un nume bun, aur fin, one beyond all sadness, singer of the teachings to the seer, tu cel ce depăcește orice fel de tristețe, clar văzătorul, to medicine Buddha and Shakyamuni. lui Buddha Vindecării și a lui Shakyamuni. May all the vastness of your prayers and all the wishes of your hearts Fie că vastitatea rugăciunilor voastre și a faptelor voastre bune, a inimilor voastre, come completely true. This is a să devină complet adevărată. group of 8 famous Buddhas in this world. Este o grupare de 8 budași faimoși din această lume. One whose name you'll recognize, beyond all sadness, is what in Sanskrit, do you know? Numele unuia pe care probabil îl veți recunoaște este dincolo de orice tristețe, în sanscrită. Sadness is shoka, and it means to be dried out because you cried so much. Tristețe în sanscrită se numește shoka și înseamnă cel ce s-a uscat, deoarece ai plâns așa de mult și ai devenit uscat. The Russian word for dry is sukhoi, and it comes from desiccated, comes from that, dried out. Cuvântul rusesc pentru uscat se numește sukhoi. So not dried out is Ashoka. So we believe that Ashoka was a great Dharma king, and there's a Buddha named Ashoka. Noi credem că Ashoka a fost un Buddha mare, un rege foarte mare. Okay. All right. Next. Verse 75. Următorul este versetul numărul 75. I bow down to the high Dharma of all three of the ways, to the mother, the victors, and the perfection of wisdom, and every other teaching, to those that put an end to the seed, the darkness, the source of pain, and rip from its very roots the agony of the pain itself. This is a reference to the teachings on emptiness. Aceasta este o referință asupra învățăturilor despre vacuitate, Okay, the perfection of wisdom. perfecțiunea înțelepciunii. So in this verse we are bowing down to the teachings on emptiness. Deci în acest verset ne prosternăm în fața învățăturilor asupra înțelepciunii. Because it tears out pain in two forms. Deoarece distruge durerea în două forme. First, pain as a result, which is already here. Prima este durerea ca și rezultat, ceea ce înseamnă că este deja aici. And then secondly, pain as a cause. Pain that will come in the future. A doua este durerea care va veni în viitor, durerea ca și cauză. So we can go back to the kitchen, back to the moment that your boyfriend is criticizing you, or your wife, or your husband. Deci ne putem întoarce în bucătărie la momentul în care ne critică partenerul. Partner is criticizing you in the kitchen, and then as they, you walk in carrying your briefcase, you set it down, and Apoi, pe măsură ce el intră și care servieta o pune jos, and you look up and they're in your face and they're criticizing you about something, and what do you always say? They came after me for
No reason at all. That's in Și încep să te critique și tu ce spui de fiecare dată. A început să mă critique fără niciun fel de motiv. Buddhism. That's a joke. Okay, that's like the ultimate joke. Like, yeah, for no reason at all. No, În budism aceasta este gluma supremă, da, fără niciun motiv. no, I just came home and they started criticizing me. Da, serios, am venit acasă și el a început să mă critique brusc. I didn't have time to do anything. Am avut timp să fac nimic. I just walked in the door and they started criticizing. I didn't say anything yet, and they started criticizing me. And then in your mind you say, for Eu n-am spus nimic și a început să mă critique și apoi în mintea ta no reason at all. And then in Buddhism there's no such spui că toate astea se întâmplă fără niciun motiv. Dar în budism acest lucru nu este adevărat. thing, right? That for no reason at all doesn't exist. That's emptiness. Acel fără niciun motiv nu există, aceea este vacuitatea. Okay? The lack of no reason at all is emptiness. Absența niciunui motiv este vacuitatea, Okay? So este motivul. in that moment, you are having pain, and if you respond with anger, you plant new pain. În acel moment te doare și dacă răspunzi cu furie, vei planta mai multă durere. So in this verse, O durere nouă. we are praying to the teachings on emptiness, which at the moment your partner criticizes you, if you turn them on, you stop pain and you stop the cause of pain. Și deci în acest verset ne prosternăm în fața învățăturilor despre vacuitate, care în acest moment, dacă le vei folosi, vei opri durerea și cauzele durerii. Cause of more pain. Okay? You shut up. And I always find it, to break those situations, you can say, excuse me, I have to go to the toilet and I'll be back. Pentru a rupe acele situații, eu de obicei spun, scuză-mă, trebuie să mă duc la toaletă și apoi mă întorc. You can continue criticizing me, but Și apoi poți să continui să mă critici. you break the moment, in extreme situations, I'll drop a dish. Rupe acel moment sau în cazuri extreme o să scap o farfurie din mână, Or take off my pants or something, and îmi dau pantalonii jos, ceva de genul. no, it really breaks the whole thing. Like it's just, they're like, what are you doing? And you're like, Și se rupe tot lanțul. go ahead, you can criticize me in a few minutes. I just have to finish this, Uite, mă pot critica peste câteva minute, trebuie să termin chestia You asta. drop a dish and they're like, what? Sau scape o farfurie din mână și ei sunt, ce s-a întâmplat? And you clean up the glass, and it's better than having a fight, you see? Break E mult mai bine decât să te ceri. the moment, break the tension, and I guess there might be lots of households with no dishes left after a while. Scapă de tensiune, rupe tensiunea și s-ar putea să trăiești într-o casă unde nu o să mai existe farfurii după un timp. But don't let a bad situation become a cause for more bad situations. Dar nu lăsa o situație rea să devină o cauză pentru alte situații neplăcute în viitor. Don't respond, okay? Don't respond Nu răspundeți. negatively, okay? Nu răspunde negativ. All right. And that's taking refuge in the emptiness. Okay. Și acest lucru înseamnă să ne luăm refugiu în vacuitate. Verse 76. I bow Versetul 76. down to the great ones, the 8 close sons. Mă prosternez în fața celor 8 fii apropiați. Gentle voice, holder of the diamond, Puterea blândă, deținătorul diamantului, loving eyes, ochi blânzi, heart of the earth, inima pământului, destroyer of obstacles, distrugătorul de obstacole, heart of the sky, inima cerului and loving one, și cel iubitor, and perfect goodness too. bunătate perfectă. So this is a group of 8 famous bodhisattvas who served Lord Buddha, who were Deci acesta este un grup de 8 bodhisattva foarte faimoși care l-a servit pe Lordul Buddha. close to Lord Buddha in the time of Lord Buddha. Some of the names will be familiar to you. Gentle voices, Unele din aceste nume vor fi familiare. O voce blândă este Manjushri,
Manjushri. Technically Manju Kosha, Tehnic se numește Manju Korsha. but another name for Manjushri. Holder of the diamond, Deținătorul de diamant. Vajradhara. Loving eyes, Este Vajradhara. Privire blândă sau ochi blânzi Avalokiteshvara. este Avalokiteshvara. Kshiri Garbha, you don't know, I think. Heart of the sky, Akasha Garbha. Loving one, Cel ce iubește Maitreya. este Maitreya. So in the time of Lord Buddha, these beings were disguised as bodhisattvas. Deci în timpul Lordului Buddha aceste ființe erau deghizate precum bodhisattva. They were not Buddhas. They did not show themselves as Buddhas. They showed themselves as 8 bodhisattvas who were very close they hung out with Lord Buddha. They were always around Lord Buddha. Aceste ființe iluminate erau deghizate în bodhisattva, care erau tot timpul foarte aproape de Lordul Buddha, îl serveau. And so they were called the 8 close sons. Okay? Motiv pentru care erau numit cei 8 fii apropiați. In later times, they were recognized to be Buddhas themselves. Okay. În timpuri mai târziu au fost recunoscuți ca fiind ei însuși Buddha. All right. 77. 77. I bow down to those realized beings, the self-made Buddhas, Mă prosternez în fața acelor ființe iluminate, acei Buddha autoproclamați, to those who without any help plumb the depths of the wisdom, cei care fără niciun fel de ajutor au mers până în străfundurile înțelepciunii, of the self-made ones, the self-made victors, a tuturor celor autoproclamați, acești victorioși, by meditating carefully on that profound concept, meditând cu atenție asupra acestui concept profund, the 12 links of dependent creation. cele 12 verigi ale creației dependente. This is a reference to a type of practitioner we call a self-made Buddha. Aceasta este o referință la un practician care se numește Buddha autoproclamat, autofăcut. Okay, Pratyeka Buddha. Because they have studied with thousands of teachers in their past lives, Deoarece au studiat cu mii de profesori în viețile lor trecute, then when they're born into this world, they don't need a direct teacher. atunci că în momentul în care se nasc în această viață nu au nevoie de un profesor direct. And classically, they run into the teaching on the 12 links of dependent origination. Și în mod clasic ei dau peste învățăturile celor 12 verigi ale existenței condiționate. And the Wheel of Life that we're teaching in New York, I think, when is it, Mercedes? Like February? Și roata vieții pe care o predăm în februarie, February 10th and 11th. So we'll continue the teaching on the Wheel of Life in New York. But they specialize in that teaching. deci o vom continua în februarie, dar ei sunt specializați în această And învățătură it gives them great insights into emptiness. și le oferă niște perspective asupra vacuității And they reach nirvana on their own. So they're called self-made Buddhas with a small b. și ei ating nirvana singuri, se numesc Buddha autoproclamați cu un B mic. They're not enlightened. They're just called, that kind of nirvana is called self-made Buddha, but they're not Buddha. Okay. Nu sunt iluminați, nu sunt Buddha compleți. Acel fel de nirvana nu este nirvana completă. They're not a full Buddha. Okay. That's why we call other Buddhas full Buddhas. Acesta este motivul pentru care numim alți Buddha compleți. Like if you're curious why they Samyak Sambuddhaya, right? Full Buddha, fully enlightened person. Dacă sunteți curioși de ce se numește Samyak Sambuddhaya, adică Buddha complet.
then the question comes up, what? Are there like partially enlightened Buddhists? And Apoi întrebarea vine, sunt doar niște Buddha iluminați parțial? the answer is, yes, these guys, okay? Și răspunsul este da, ei. But they're not real Buddhas, okay? All right. Next verse, 78. Dar nu sunt budași adevărați. Următorul, versetul numărul 78. I bow down to the 16 elders and all those in their retinue, Mă prosternez în fața celor 16 vârstnici serving at Lord Buddha's decree, care îl servesc pe Lordul Buddha, upholding the banner of the Dharma, to the one born in the branches and the undefeatable, celui născut între ramuri, cel de neînvins, to the forest hermit and the patriarch, to the son of the lady of the diamond, to pentru fiul doamnei de diamant, good one and the golden child, pentru copilul de aur, pentru cel bun, to the great Paradvaja of the gold and the realized being Bakula, pentru ființa realizată Bakula, to dark planet and the trail, to Bharadvaja the mendicant, the guide, dragon's horde, the concealer, and to the unbroken. These are 16 famous arhats from ancient India. Acestea sunt 16 arhați faimoși din India străveche. Two of them have the same name, Bharadvaja, so they call them. Doi dintre ei au același nume, Bharadvaja. They call one Bharadvaja of the gold, and they call other Bharadvaja of the mendicant. Okay, so don't be confused. There's Unul se numește Bharadvaja de aur și celălalt. two Bharadvajas. Could you recognize anybody there? Deci sunt doi. Voi ați recunoscut pe cineva acolo? Trail, that's Lam Rim. Who's that? Yeah, he's that guy who had to sweep the temple and Da, Lam Rim. Mai țineți minte că este acela pe care l-a pus Lordul Buddha să motere templul, couldn't remember. care nu putea ține minte. Om when he got the bur, Om bur bhavascha tatsavitu varenyam bargo devasya divahi diyo yo nah prachodayat. What is that? Gayatri mantra, most famous mantra in Hinduism. He forgot bu when he got to Om, and he forgot Om. Aceasta este cea mai vestită mantră din hinduism. Uita de Bu când ajungea la Om și uita de Om când ajungea la Bu. Om when he got to bu. And then, he practiced cleaning up his room and he became an arhat. Then he got to be in the 16, okay? These are Și a practicat curățarea camerei și a ajuns să devină arhat. are classically related in our current tradition to long life practices. So Arhații în tradiția noastră au legătură cu o practică ce apare pe toată durata vieții. in New Jersey, we used to do the ritual of the 16 elders. They're called Neten Chuduk. În New Jersey făceam ritualul celor 16 vârstnici, care se numește Tuciuc. We used to do it fairly often to request Rinpoche to live a long life, you see. Îl făceam relativ des pentru a ruga pe Rinpoche să aibă o viață lungă. This is traditional prayers of the 16 arhats, okay? Deci acestea sunt rugăciuni tradiționale a celor 16 arhați. All right, next page. Verse 79 is a reference to Următoarea pagină, deci versetul 79, este o referință la female Buddhas who wander around the world Buddha și femeie care se plimbă prin lume and enlighten people, get them enlightened. și ajută oamenii la iluminare. I think they're usually disguised as yoga teachers or something. Cred că de obicei sunt deghizați în profesori de yoga sau ceva de genul. Or something. Anyway, according to our practice, any woman on this planet is especially suspicious. Conform practicii noastre, orice femeie de pe planeta noastră este suspectă And could very well be an enlightened being. And și ar putea fi o ființă iluminată. therefore, it's considered a very high practice if you can find one of them and you can try to practice with them. Then Așadar, este considerată o practică foarte înaltă dacă poți găsi una din ele și să practici cu ea.
you can get enlightened faster. So poți ajunge la iluminare mai repede. in our immediate tradition of the Dalai Lamas, we're supposed to honor women much more, especially honor ladies. În tradiția noastră, noi Dalai Lama, este foarte bine și se practică să onorăm femeile And respect them and show honor to them. și să le respectăm și să le arătăm onoare. I heard a nice story about Lama Supa Rinpoche. Am auzit o poveste foarte interesantă despre Lama Sopa Rinpoche. He was driving through India one day in the back of a car, El era călătorea în India într-o zi într-o mașină stând în spate and they had a bunch of offerings. They were headed to some temple, and he saw și aveau niște ofrande, erau în drum spre un templu și el a văzut a young lady like carrying firewood on her back, o domnișoară tânără care căra lemne în spate on the side of the road, and he had some insight in that she could be Vajrayogini. She could be an angel. și el a avut un fel de intuiție cum că ea ar putea fi Vajrayogini And he ordered the car stopped, and he jumped out, and he bowed, he prostrated to her, and then he took all the offerings out of the trunk and offered them to her, and then got in the car and went on. You know, that's kind. și a ordonat să se oprească mașina, s-a dat jos, s-a prosternat în fața ei, a poruncit ca toate ofrandele să fie date jos din mașină și să fie oferite ei și apoi s-a urcat în mașină și a plecat. And just turn on the Chinese, because the Chinese people who came to Guadalajara were so happy. They took flamenco class. They taught us flamenco. Chinezii care au venit au fost foarte fericiți, au luat cursuri de flamenco And they were awesome. And you know, one day I'm going to try to get them to China and have them dance. But to me, they just at that moment they looked like it wasn't hard to imagine that they were angels, you know, that they were deities. So in this verse, atunci pentru mine nu, în acele momente când dansau, pentru mine nu mi-a fost greu să văd ca fiind niște îngeri. Deci în acest verset we bow down to all the angels on this planet who are unrecognized, that we're not sure. Ne prosternăm în fața tuturor îngerilor de pe această planetă pe care nu îi recunoaștem, care nu suntem siguri că sunt îngeri. Who they are, okay? Any lady could be one of them, okay? Orice femeie ar putea fi unul din ei. I bow down to the multitude of the angels of the sky who cover all three realms. Mă prosternez în fața multitudinii îngerilor din cer care au grijă de toate cele trei tărâmuri, Who see beyond the seen, who can appear anywhere at all. care văd dincolo de ce este de nevăzut, care pot apărea oriunde. At will. Women of miracles who from their holy paradise, Femei ale miracolelor, care din paradisurile lor sfinte of the sky, look down in love on those of us who try to do our practice. se uită cu iubire asupra noastră, cei care încercăm să ne facem această practică, As mothers gaze on their children, okay? așa cum mamele se uită la fiilor. So they like us, okay? They're happy with us. Deci ele ne plac, sunt fericite cu noi. We're not great saints, but we're trying, right? We're like doing our little songs and dances and stuff, okay? Nu suntem sfinți, dar încercăm prin tot ceea ce putem să facem, prin cântecele noastre, prin tot ce putem. All right, verse 80, and then we'll take a break, okay? I'll give you about 10 more minutes. Versetul 80, după o să luăm pauză. We'll take a break. I bow down to the host of guardians, Mă prosternez în fața gazdei gardienilor, protectors of the Dharma, protectorii Dharmei, who in ancient days knelt before the conquering Buddhas and swore they would care în zilele de demult în fața budaților cuceritori, protect
pe care am jurat să-i protejez, all those who rightly practice the Dharma, pe toți cei care practică Dharma cu conștiinciozitate, as if they were their very own beloved sons and daughters. ca și cum ar fi propriilor fii și fiice. So there are lots of enlightened beings who, many countless years ago in other planets, Sunt multe ființe iluminate care acum mulți ani pe alte planete, in front of other Buddhas or our Buddha, they knelt down and they swore, I will în fața care s-au prosternat în fața altor Buddha și au jurat protect anyone who tries to practice the Dharma. Okay. că vor proteja pe toți cei care încearcă să practice Dharma. And they're called guardians or protectors, and they're very nice. If you Se numesc gardieni sau protectori și sunt foarte buni. can make contact with them, even in your imagination, Poți lua contact cu ei chiar și în imaginația ta. if you're having a hard time with your practice and things get hard, Dacă îți devine practica grea sau începi să ai probleme, then you can ask them for help. Okay, Dharma Pala. Pala atunci le poți cere ajutor. Dharma Pala is an ancient word meaning protector. Pa is a root that means to protect. Pala înseamnă protector, este un cuvânt antic care înseamnă protecție And it came into the word pastor. Pastor, și a ajuns în engleză prin cuvântul pastor, one who protects their flock. cel ce își protejează turma. So nowadays there's a controversy among the Tibetan people, especially about one of the protectors. Cum este o controversă în Tibet, în special în legătură cu acești protectori. There are hundreds of protectors. There's one that in the past Sunt sute de protectori și este cineva care în trecut was traditionally used during what do you call it? Times of conflict between our lineage and other lineages. care în timp de conflict a fost folosit între lineajul nostru și celelalte lineaje. So people would do like black magic and try to call on this protector and try to Deci oamenii făceau magie neagră și încercau să cheme acest protector hurt people in another tradition, which is totally pentru a face rău persoanelor din altă tradiție. against all of our vows, Acest lucru este complet împotriva oricăror jurăminte, specifically against our vows, especially our tantric vows. în special împotriva jurămintelor tantrice. We're not allowed to look down on other traditions or we're not allowed to speak badly about any other religious tradition. This Nu avem voie să vorbim negativ despre nicio altă practică religioasă. is our secret vows. But it was misused. The protector was abused. Dar de acest protector s-a abuzat, a fost folosit nedreptate. So His Holiness the Dalai Lama asked people, please don't use that particular one because of its history. Deci, Dalai Lama a rugat oamenii, vă rugăm să nu folosiți acest protector datorită istoriei lui. Because of the history attached to it. And it was controversial because his own teacher was very heavily into that. Și acesta este un lucru foarte controversat, deoarece profesorul lui îl folosea foarte mult. Particular protector Folosea acest protector în mod special. in a nice way. Trijang Rinpoche, who was my teacher's teacher, Într-un mod foarte bun. Și Trijang Rinpoche, care a fost profesorul profesorului meu, was very much into that and taught it to many lamas. So the lamas were conflicted. și l-a predat la mulți lama, așa că aceștia au fost foarte contrariați. They said, well, we promised Trijang Rinpoche that we would practice it. But the Dalai Lama said, I understand that, and Trijang Rinpoche was my teacher also. Au spus, tot i-a promis lui Trijang Rinpoche că vom practica la aceasta și Dalai Lama a spus da, Trijang Rinpoche a fost și profesorul meu, But just out of respect for other traditions, dar din respect pentru alte tradiții, I suggest we voluntarily just give it up. sugerez ca în mod voluntar să renunțăm la aceasta. And there are thousands of other protectors. We can just choose one. So
Sunt mii de alți protectori, deci putem alege That unul. became a big source of controversy among Tibetans. I Și acest lucru a devenit o sursă de controversă printre tibetani. personally am not involved in that controversy. That's one that I'm not involved in. Personal, eu nu sunt implicat în această controversă. Este una din cele în care nu sunt implicat. Ok, și o să încheiem pentru ziua de astăzi. Cine își dorește să spună încheierea? Spun eu? Eu spun eu. Da, nu sună. Aici este marele pământ, plin de miros de sămâie și de o pătură de flori acoperit. Mărețul munte, cu cele 4 continente, purtând soarele și luna ca bijuterie. În mintea mea mi le imaginez paradisul lui Buddha și le ofer în dar pe toate ție. Datorită acestei fapte, fie ca toate ființele vii, într-o lume plină de puritate să locuiască. Idam Guru Ratna Mandala Kami Yasayami. Datorită faptei mele bune, pe care am făcut-o chiar acum, fie ca toate ființele să-și desăvârșească colecția de merite și înțelepciune și astfel să dobândească cele 2 corpuri sublime, ce numai din cele 2 se înfăptuiesc. Mulțumesc mult de tot, să aveți o zi minunată! Mulțumesc! Mulțumesc! O zi minunată!